Bună ziua, vă spun tuturor! Astăzi vreau să vă arăt un tablou făcut de mine. Un tablou făcut de mine pentru un prieten, da? Deși eu nu sunt electrician de meserie, dar el mi-a dat încredere să fac, având în vedere că am mai făcut 1-2 tablouri. Eu plăcut și-a zis să-i fac și lui unul. Și am zis că ți-l fac printre timp. Și aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră cam ce am făcut și ce am folosit noi. Și avem un tablou de la Yeti, 3x12, da? Este un tablou încastrat. Spun asta încastrat pentru că el, odată ce el trimite, el dau, să zic, va trebui să-l încastrezi în perete și ulterior să te încuiască în jurul lui, da? Și ca să nu murdărească componentele dinăuntru, o să trebuiască să-l protejeze cumva, să le protejeze cumva cu folie, cu un carton, cu ceva. Sau va trebui să scoată șinile astea de in, să le scoată afară, da? Din șuruburi de acolo, pe toate trei. Este o variantă și asta. Te spun asta pentru că faptul de la Yeti mi se pare un pic mai greu de scos afară astea, la cât părerea mea, la cât cunosc eu, pentru simplu fapt că nu o să stea unite toate componentele astea odată ce îl pun în perete, da? Dacă ar fi folosit de la Hager, ar fi arătat cam așa suportul ăsta de la Hager, da? Adică erau unite toate componentele, e doar părerea mea. Ok? Dar să revenim la tabloul nostru. Deci avem asta 3x12. Când a venit tabloul ăsta, a venit doar cu o bară din asta, de aici, da? Care se folosește pentru îmbământare și pentru nul. Noi o vom folosi pentru nul și în partea asta și în partea azlantă. Ea este despărțită în două bara asta, e în două aici despărțită, da? Pentru că noi avem două grupuri, două RCCB-uri cu MCB-urile urmate, va trebui să folosim toată bara, jumate pentru un grup, jumate cealaltă pentru celălalt grup, da? Și am mai achiziționat ulterior încă o bară, da, pentru împământare. Ok? Dar în continuare vreau să vă spun cam ce am mai folosit. Avem un separator ăsta cu fuzibil, tot de la Yeti, da? El când vine separatorul, vine doar cu borna asta de cupru de aici pe nul, da? Nu vine și cu fuzibila care e pe fază, da? Pentru fază. Am achiziționat noi ulterior de astea 5 parcă la număr, de 25 de amperi după cum ați văzut, pentru că el pe stâlp are un C32 și am zis să coborăm o treaptă în jos. Da? Separator cu fuzibil, cam așa este. Aici avem un por fuzibil cu o fuzibilă înăuntru care protejează, fuzibila protejează releul de 160 de mA, da? Tot așa și aici am achiziționat vreo 5 sau 10 în cutii, nu știu exact câte sunt, 10 fuzibili, releul de monitorizare fază și contactorul. Să vă spun cum am făcut alimentare pentru astea de aici, da? Pentru releu și pentru contactor, să zic așa. Am folosit fir de 1, da? Care am folosit culoarea maro pentru fază și am plecat de aici cu fază, da? Am venit din separator, am plecat, am intrat la por fuzibil asta de 160 de mA prin partea de sus, da? Am ieșit prin partea de jos. Ne-am dus în elul de la, sper să vadă bine, ne-am dus în elul de la releu, da? După cum bine vedeți acolo. Nu știu cum spun ca să nu se vadă umbra. Acolo la fel avem două firi, acolo așa, care de acolo pleacă un fir în 11, da? Un alt fir se duce în 12. Iar din partea de jos a releului, din 14, am plecat și am mers în A1 la contactor. Cu fază, da? Sus acolo, vedeți? Ok. Iar cu nulul tot am folosit albastru și am plecat din separatorul ăsta cu fuzibile direct în releul de monitorizare la N. Iar la N la fel, avem un papuc, am introdus două fire acolo în papuc, iar de acolo se duce în A2. Da? Cam așa arată alimentarea de la releul de monitorizare fază, da? După aceea cu o forța de la tablou, să zic așa, am folosit fir de 10. Faza pleacă de aici, se duce în contactor la 1 și iese de la 2, se duce în distribuitoarele astea, în distribuitorul ăsta maro, da? Iar nulul la fel, pleacă de acolo, se duce în contactor la 3, contactor de 63 de amperi, cât e mai mare cu atât mai bine.
intră la 3 nulul, cum vă spuneam, iese de la 4, se duce în asta albastră, în distribuitorul ăsta albastru. Iar de acolo avem alimentarea la cele două grupuri, de RCCB cu MCB-uri și la RCB-ul ăsta. Și avem un circuit care pleacă pe acolo, intră în RCB-ul ăsta, care este un RCB B16 30 de mA pentru o mașină de spălat, pentru un boiler respectiv. Da? Un circuit. Iar alt circuit intră în RCCB-ul ăsta de 40 de amperi cu 30 de mA, da? Intră fază și nul. Iar alimentarea MCB-urilor am făcut-o prin bus bar. Am intrat aici la fază, da? Și am alimentat MCB-urile. B16 pentru priză, B10 pentru lumină, da? Și am lăsat și 2 pine aici, ca să să mai punem vreun MCB-ul pe viitor. Da? Iar cu nulul din RCB-ul ăsta am coborât în jos, vine frumos și se duce în jumătatea asta de bară de aici, da? Iar celălalt circuit la fel, pleacă de sus pe acolo, coboară jos, vine în RCB-ul ăsta, tot așa de 40 cu 30 de mA, da? Și se duce în jumatea zlantă de bară. Aici la fel, alimentate prin bus bar cu fază și am lăsat și aici un circuit, un post liber. El când o să vină cu circuitul din partea de jos, am înțeles că sunt, da? O să vină cu circuitul la mașina de spălat aici cu fază și nul și împământarea se va duce sus acolo, da? În bară. Iar cu restul circuitelor, când o să vină, o să le introduc aici, o să vină cu nulul aici în bara asta, iar cu faza de la circuitul care o să vină cu nulul aici, faza va trebui să ducă respectiv în faza aici, într-unul din astea 6 MCB-uri, depinde ce o să fie, că e bec sau priză, da? Și cam așa, nu poate să pună nulul aici și faza aici, pentru că nu va funcționa. Ok? Ca protecție. Cam așa arată tablou. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și că ați văzut filmatul. Sănătate multă să aveți. Numai de bine.